Salutare și bine ați la nou vlog. Astăzi o să ne jucăm Ice Cream 4. Uitați și subscribe să facem cât mai multe episoade astea. Și la ce de să strângem 7 like-uri dacă putem și hai să ne metăm la vorbă și să începem. Acum o să fim în laboratorul lui Rod Sullivan. El și-a făcut un fel de laborator, cumva intră în el. Ok. Să vedem. Ok, hai să vedem. Oh my god, ne-a prins și pe noi, fraților. Dar nu e problemă. Cred că ne-a prins pe toți. Ne-a adus pe toată lumea, ne-a adus un laborator. Look at them in their cage. I caught all the kids, the bad stupid kids. Now some ice cream will be made. Oh my god, uitați-vă prietenii noștri. Sărați de ei. We're gonna make some ice cream fun. Well, kids, you're all reunited again. I'll leave you alone a moment so you can talk about your adventures. Oh my god, ce se râde rodul ăsta de noi. No. Now that you're all beautiful and plump and chubby, soon you will enter my special room and I'll squeeze you to the last drop. Ok. Ne-am trezit chiar aici. Ok. Suntem și noi în cușcă. Ok, trebuie să luăm asta și nu știu ce... ok. Hai să vedem. Hai te rog. Stai că mai dăm... Ok, am scăpat. Deci, nu știu de ce, dar trebuie să voi să vă feriți de roboței, pentru că pe mine nu mă afectează, nu știu de ce. Așa o să stau. Să vedem ce este pe baie. Ok. Hai să vedem. Ok. Camera de control. Aici, ăsta este Boris. Ok. Hai să vedem. Trebuie să mergeți aici. Ok, luați asta. Nu știu dacă trebuie să mergeți pe aici. Să vedem. Pe rod acolo lucrează la mașină. Pe scăriță și cu această unaltă puteți să deschideți aici. Fără această unaltă nu puteți să deschideți. Ok, hai să vedem. Să deschidem și asta. Și acum dați un pic că nu s-a deschis asta. Ok, hai să vedem. Oh my god, vine Rod. What an elusive boy. Copil I hope he deștept. doesn't go too far. If something happens, my mini runs will let me know. Are roboței lui
Da, asta v-am zis că sunt mini-roboței. Pe mine nu știu de ce nu mă afectează, dar voi aveți grijă, feriți-vă de ei. Și aveți foarte mare grijă, pentru că dacă o să dați în cap cu ei, ca și cum ar fi Rod, și o să dea alarma și Rod o să vină după voi. După voi. Hai să vedem. Primul lucru, trebuie să luăm o scară. Dar nu știu de unde luăm acea scară, așa că mergem pe aici și căutăm acea scară. Ok, trebuie să luăm aici o scară, știi? Acolo trebuie să vină o scară, dar o să vedem. O să vedem. Stați un pic că mi s-a blocat. Hai să vedem. Trebuie să ne ducem la scară. Așa. Mă revenim, nu știu de ce nu mă lasă să merg chestiile. Ok, acolo peste să merg. Trebuie să căutăm scărița. Hai să vedem. Luăm această înghețată. Pentru că o să ne trebuie și ea. O să luăm. Și ok, asta s-a stricat, nu știu de ce. Așa. Mergem. Și îl punem aici. Și mai trebuie să găsești 3 feluri de înghețată. Dar unde se face? Aici nu avem voie să intrăm. Acolo avem nevoie de card. Dacă ați văzut roboțelul, nu știu unde e roboțelul ăla, cred că de acolo trebuie să luăm un card. Dar trebuie să așteptăm să... Ia uitați. Uite, acum s-a stricat. Și cum puteți să-l luăm? Ok, am dat cardul. Și cu cardul acesta putem să deschidem... Ok, stați un pic. Ok. Și acum puteți să deschidem. Astea cu... Oricum avem nevoie de acest card, dar nu chiar acum. Pentru că o să ne trebuiască și la alte timp. Ia nu vedeți? Ne trebuie neapărat scările. Nu știu unde scările. Și o să revenim după ce găsim scările. Ok, deocamdată nu am găsit scătul. Ok, nu pot. Așa. Ne aplicăm. Genul acesta. Discutăm foarte bine. Mergem să-mi baie. O să mai căutăm pe aici. Poate găsim aici scara, nu știu. Poate găsim și înghețată. Știți că v-am zis că să găsim și înghețate. O să vedem. Trebuie să căutăm mai bine acest scară. Să nu știu oare unde poate să fie. Hai să mai vedem, dar o să revenim. Ok, nu știu. Cred că pe aici e... Cred că e pe Rod. Am găsit asta, dar nu scara ce ne trebuie. Ok, să vedem poate pe aici găsim scara cu o înghețată. Hai să vedem. Dar oare unde sunt? Hai să vedem pe aici, poate este... Unde oare poate să fie scara aceea? Ok, cred că aici ne trebuie acesta. Poate aici e scara. Ok, am revenit. Sper să fie aici. Oh, scara, ok, am găsit scara, ai bine. Foarte bine. Vine și robotul ăsta.
Hai să vedem. Trebuie acum să mergem. Încă acolo. Dar acum lucrează la mașină. Hai să vedem. Hai să vedem. O să revenim după ce chiar am revenit. Dar avem nevoie de ceva. Să distrugem acolo. Așa că trebuie să mergem pe aici. Ok. Nu știu ce am făcut. Mergem așa. De pereți. Bun, și acum luăm acest stingător. Mergem cu el. Ok, și cu ăsta îți dăm acesta jos. O să mergem, o să dăm așa. Acum ne întoarcem. Ok, și am revenit. Acum mai trebuie înghețata verde. Trebuie să căutăm, eu o să revin. Ok, și am revenit, am găsit și înghețata aceasta. Acum trebuie să mergem să punem și această înghețată la locul ei, unde trebuie să luăm acea gumă și cu guma aceea o să, nu știu, o să punem undeva. Ok, hai să punem și apăsăm butonul. Și acum trebuie să mergem la bors. O să ne mai trebuiască un covor. De-aia ne trebuia nouă cardul acela, pentru că cardul acela deschis uși. Și acolo poate să fie covorul, poate să fie orice lucru. Și important. Foarte important. Revenim și noi, după ce ducem bombană. Ok, hai că... Hai să mergem. Poate mai găsim niște lucruri. Nu știu. Ok. Și trebuie să luăm și covorul, după cum am zis, să revenim. Și am revenit. Punem asta. Așa. Punem peste tot. Ok, hai să vedem. Punem și aici. Bun. Acum coborăm pe aici. Bun. Trebuie să căutăm cadrul și ne revedem. Ok, am găsit și covorul. Așa. Hai să vedem. Dacă putem să ajungem repede pe aici. Hai să mergem pe aici. Hai să vedem. Dar nu este tot. Ne mai trebuie și o pușcă. Și pușca aia trebuie să punem un cod. Ok. Hai să ne ridicăm. Ok, punem asta aici. Așteptăm un pic. Revenim. Avem aici un număr 8. Bun. Primul număr 8. Trebuie să ținem minte 8.
Aici nu este niciun număr. Uităm foarte bine. 5. Deci 8, 5, 1. 5, 1.